Bun, salutare, bine v-am găsit la un episod din Mortal Kombat X. Precum vedeți că m-am bătut și acum și mi-a luat ceva super. Și acum puteți să vedeți cum mă bat. Apăsăm fi și ne alegem cu Marvel. Da, și nu uitați să dați like și să lăsați și subscribe. Da, și puteți să scrieți linkul meu de descriere. Ca așa. Nu știu, dar o să mă vedeți. Care tot ador și o să mă bate. Cred că luăm pe ăsta. Oh. M-am murit. Poate să băgăm. Oh. Ia. Nu. Da, o să ne omoare. Cam atât a fost episodul. Nu uitați și ne vedem data viitoare. Pa, pa!